Dezvăluirile despre existența acestea au fost făcute de colonelul în rezervă Nicolae Covaci, omul care a condus partea cea mai secretă a lucrărilor de la Casa Poporului, și de arhitectul lui Ceaușescu, Camil Rogulski. Iar singurele imagini pe care le avem de acolo sunt cele filmate de prezentatorii de la emisiunea Top Gear, pe care le vom revedea și noi. Tot aici se află unul dintre buncurile antiatomice din țară, plasat sub biroul președintelui Senatului de astăzi, care trebuia să fie biroul lui Ceaușescu. Arhitectul lui Ceaușescu a confirmat planul de a construi un sistem de siguranță care să permită circulația cu metroul, mașina sau chiar cu barca pneumatică. Ne întâmpină o sală monumentală, situată în centrul geometric al clădirii. Sala este foarte frumos decorată, cu marmură și cu nuanțe de smarald, montată pe coloanele și pereții balcoanelor. Această culoare are o simbolistică aparte, reprezentând libertatea. Nu uitați să vă activați clopoțelul pentru a nu rata notificarea următorului episod. Bună ziua! Salutare, dragi pasionați de istoria Bucureștiului! De la Casa Poporului sau Palatul Parlamentului. Astăzi vă voi prezenta o clădire simbol a Bucureștiului, care este în Cartea Recordurilor, dar în același timp și controversată, ba chiar învăluită în mister prin ceea ce se spune că se găsește în subsolul său. Despre ea s-a spus că are stație de metrou secretă, tuneluri subterane, ba chiar un bunker antiatomic. Vom trece împreună printre aceste informații și vom vedea care este mit și care este realitate. Este cea mai grea clădire din lume, cântărind aproximativ 4,1 milioane de tone. Este de asemenea cea mai scumpă clădire administrativă din lume, un cost estimat de construcție la aproximativ 4 miliarde de euro, în mod oficial. De asemenea, este în Cartea Recordurilor ca fiind a doua cea mai mare clădire administrativă din lume, ca și suprafață, după Pentagon, și a treia cea mai mare clădire din lume, după volum, după Pentagon și după clădirea guvernamentală din China, Longao. Este ca un iceberg, având o înălțime vizibilă de 84 de metri, dar o adâncime și mai mare, de peste 90 de metri, deoarece, fiind poziționată pe dealul Arsenalului, a trebuit să se sape până când s-a ajuns la rotă. Proiectarea ei a fost coordonată de o domnișoară arhitect de numai 27 de ani la vremea aceea, pe numele Anca Petrescu, iar clădirea are 12 etaje la nivelul fațadei, în rest fiind mai mică, și peste 1100 de camere. Clădirea se numește Palatul Parlamentului, deoarece în interiorul său sunt găzduite cele două camere ale Parlamentului României. Știați că acestea nu sunt singurele instituții găzduite în această clădire? Rămâneți aproape pentru a afla ce instituții mai găzduiește acest palat. Știați că în subsolul său s-au filmat episod din celebra emisiune Top Gear și chiar și scene din două pelicule cunoscute, dintre care unul de groază? Rămâneți aproape pentru a afla care. Dar vreau să vă întreb, ce legătură credeți că există între Casa Poporului și persoana care ține atenția presei internaționale de vreo 2 luni încoace, adică Donald Trump? Scrieți-mi voi în comentarii care credeți că este legătura între cei doi și rămâneți aproape pentru a afla acest detaliu. Așadar, astăzi vom vorbi despre bunkerul său, despre tunelurile sale și alte detalii interesante despre această construcție. Și apoi vom merge împreună să vizităm sălile monumentale care se pot vedea de la Senat și de la Camera Deputaților. Haideți să vedem câteva detalii despre construcție. Imediat după marele cutremur din martie 1977, Nicolae Ceaușescu își manifestă hotărârea de a realiza o construcție în care se poate desfășura activități în siguranță. Avea informații din care rezulta că structura de rezistență a tuturor clădirilor partidului și administrației de stat a fost puternic afectată. Pentru aplicarea deciziei lui, convoacă în luna aprilie mulți specialiști din domeniul proiectărilor urbanistice, iar inginerii geologi îl informează că zona dealului Uranus este cea mai sigură la cutremure. Și aceasta este informația care a stat la baza tuturor celelalte proiecte care vor urma. Așadar, Uniunea Arhitecților din România a alcătuit colective de arhitecți în București, Timișoara, Iași și alte orașe, cu scopul precis de a studia zona cuprinsă între dealul Uranus și Piața Unirii și, ca urmare, să precizeze cum văd așezate viitoarele instituții, străzi și
palatul în care să fie sediul guvernului și a Marii Adunări Naționale, cum să arate străzile și împrejurimi. Din studiile făcute și din discuțiile purtate a rezultat și denumirea de centrul civic, ce exprimă complexitatea ansamblului cuprinzând un mare palat unde să se desfășoare activitatea principală instituții ale statului din vremea aceea, dar și alte clădiri din jur care să găzduiască ministere. Începând cu 1978, s-au început prezentările de machete. După o multitudine de discuții privind punctele de vedere ale proiectanților, s-a ținut și un concurs. S-au prezentat foarte mulți arhitecți, peste 200, unii dintre ei tineri, alții cu experiență, iar alegerea a avut loc în luna iulie 1982, la Neptun, unde Ceaușescu se afla în concediu. S-au prezentat multe machete care reprezentau, în viziunea participanților, felul în care să arate viitorul palat, ce urma să fie numit Casa Republicii. Atunci, Nicolae Ceaușescu, în calitatea asta de președinte al României, a văzut toate machetele, atenția fiind reținută de una singură. Câștigătorul concursului a fost tânăra arhitectă Anca Petrescu. Aceasta a câștigat cu un proiect care a suferit o serie de modificări într-o scurtă perioadă de timp, aceasta ajustându-l în funcție de dorințele lui Ceaușescu. Prin câștigarea concursului, arhitecta Anca Petrescu devine șef de proiect al acestui viitor mare palat. Alegerea arhitectei Anca Petrescu a dat naștere la multe comentarii legate de atât de tinerețea sa, cât și de speculația că ar fi fost nepoata Elenei Ceaușescu, deoarece numele de fată al acesteia era Elena Petrescu. Dar verificările ulterioare au exclus o asemenea relație de rudenie. Ceaușescu a vrut să vadă orice colț al orașului în această clădire, astfel că după aprobarea proiectului Centrul Civic s-a pus imediat în aplicare demolarea cartierului Uranus. Aici ne putem face o idee despre cum arăta cartierul Uranus văzând secvențele filmate pentru pelicula românească ediție specială, lansată chiar cu un an înainte să înceapă demolările. Avea chiar și niște serpentine, fiind un cartier construit pe deal. Ia uite pe unde a luat mașina aia! Domnule Olaru, cred că o să fim foarte fericiți împreună. Ce deveni? Au fost strămutate 15.000 de familii. Au fost demolate o școală, un spital, o biserică și Palatul Arhivelor Naționale și de asemenea Stadionul Republicii, iar cea mai rămas din el se numește astăzi ca și parcare subterană pentru Camera Deputaților. Toate demolările s-au făcut în perioada 1981-1982. În locul caselor s-au construit clădiri mari unde funcționează ministere, instituții și blocuri cu mii de apartamente. Alte 3 biserici au fost salvate, fiind mutate cu o tehnologie inventată de inginerii români. Încă de la început s-a cerut folosirea exclusivă a materialelor românești. Astfel, întregul complex de clădiri avea să fie numit Centrul Civic, iar în mijlocul ansamblului avea să ridice o clădire impozantă, căreia să se spună Casa Republicii. Palatului s-au adus nenumărate adăugiri și modificări pe perioada construcției. Lucrările de amenajare a terenului pe care se află palatul au început în anul 1983, iar inaugurarea locurilor de construcție a avut loc un an mai târziu. Responsabilitatea lucrărilor pe toată durata lor de execuție a fost a secției de gospodărie de partid, al Comitetului Central al Partidului Comunist Român, care o și administra, iar lucrările au fost executate de Trusul de Construcții Carpați, care a angajat 2 întreprize specializate în asemenea lucrări, Întrepriza Casa Republicii și Întrepriza Generală București. Au mai participat și Ministerul Apărării Naționale, cu unități specializate în construcții. Numărul militarilor prezenți la aceste lucrări a fost de 3.000. Se lucra non-stop în 3 schimburi. În total, 20.000 de oameni au lucrat pentru acest proiect, iar oficial 22 dintre aceștia au murit pe șantier. Haideți acum să vorbim despre subsolul misterios al palatului, deoarece construcția a început cu el. Dezvăluirile despre existența acestuia au fost făcute de colonelul în rezervă Nicolae Covaci, omul care a condus partea cea mai secretă a lucrărilor de la Casa Poporului, și de arhitectul lui Ceaușescu, Camil Rogulski. Iar singurele imagini pe care le avem de acolo sunt cele filmate de prezentatorii de la emisiunea Top Gear, pe care le vom revedea și noi. Acesta dispune de 4 niveluri. Legătura dintre ele se face prin 50 de lifturi pentru transportul persoanelor și a materialelor. În interior sunt spații destinate circulației mașinilor, dar și pietonilor. În rest, spații tehnice, dar și de arhivă. Întregul subsol, prin structura de rezistență pe care o are, garantează siguranța Marelui Palat la un cutremur ce poate ajunge chiar și la 9 grade pe scara Richter. Tot aici se află unul dintre buncurile antiatomice din țară, plasat sub biroul președintelui Senatului de astăzi, care trebuia să fie biroul lui Ceaușescu. Iar construcția palatului a început cu acesta.
Și acum haideți să vedem detaliile buncărului. Acesta este plasat la 50 de metri adâncime în pământ și reprezintă o incintă cu pereți groși de 1,5 metri acoperiți cu o placă de eclatare, adică o placă care permite absorbția șocului unei explozii, fără să afecteze structura de rezistență. Și acesta de asemenea nu poate fi penetrat nici de radiații. Adăpostul antiatomic se compus din sala principală, adică punctul de comandă, cartierul general care trebuia să aibă legătură telefonice cu toate unitățile militare din România și mai multe apartamente de locuit, destinate conducerii statului în caz de război. Sala principală urma să fie dotată cu o masă mare în mijloc și pe pereți un sistem de hăți ale României în relief. Pentru ventilație s-au adus pompe suedeze cu filtre speciale care au fost încastate în pereți. Și există chiar și 12 camere mari cu filtre de rezervă. Acestea au fost singurele componente străine din Casa Poporului. Concomitent cu șantierul de la Casa Poporului, colonelul Covaci a lucrat și la clădirile speciale din apropiere, actualul Hotel Marriott și Ministerul Apărării Naționale. Pe locul ales pentru minister exista deja un bunker cu un planșeu de beton armat de 1,2 metri grosime, construit de nemți în 1942. De acolo armata germană, staționată în România, avea legătură telefonică directă cu Hitler. S-a încercat demolarea acelei structuri, dar era prea greu și s-a hotărât să fie înglobată în noul imobil. Așa a devenit construcția lui Hitler al doilea bunker antiatomic al lui Ceaușescu, care nu se află sub Casa Poporului, ci sub Ministerul Apărării. Mai departe vom vorbi despre rețeaua de tuneluri care a stârnit legende senzaționale, inclusiv despre magistralele secrete de metro destinate exclusiv soților Ceaușescu. În timpul lucrărilor s-a realizat un sistem de buncări interconectate prin tuneluri, majoritatea fiind situate sub rețeaua de metro. De exemplu, în 2005 a fost descoperite întâmplător două dintre ele, unul cu lungimea de 600 de metri, care duce spre fântânile de lângă Piața Constituției, și altul de 500 de metri care ajunge la stația de metro Izvor. La cota minus 9 metri a subsolului există de asemenea un tunel de 127 de metri, care leagă bunkerul de Bulevardul Națiunilor Unite, suficient de larg pentru circulația vehiculelor utilizate în activități tehnice și de aprovizionare. Colonelul a coordonat 12.000 de militari rezerviști pentru realizarea acestui sistem. A supervizat construirea aproximativ 20 km de tuneluri, concepute pentru a permite, cum am spus, circulația mașinilor cu motor electric. Aceste tuneluri principale leagă Palatul Cotroceni de Academia Militară și Casa Poporului, unde pornesc două tuneluri mari. Una spre fostul Comitet Central, actualul Minister de Interne, și altul spre Ministerul Apărării. În zona Piața Revoluției, tunelurile sunt intercalate cu uși masive de 7 tone, menite să asigure etanșeitatea în caz de necesitate. De asemenea, sistemul include catacombele mai vechi din București, cum ar fi cele din zona Cotroceni, construite în perioada interbelică, de Carol al II-lea. Arhitectul lui Ceaușescu a confirmat planul de a construi un sistem de siguranță care să permită circulația cu metroul, mașina sau chiar cu barca pneumatică, numai că acestea nu au putut să mai fie construite deoarece a venit Revoluția. Ca să sumarizăm, Casa Poporului dispune de cel puțin 8 tuneluri de fugă și 2 buncăre antiatomice, proiectate să reziste la un cutremur devastator de până la 9 pe scara Richter, după cum am spus, la atacuri repetate cu rachete și la 2 bombe atomice lansate succesiv. În decembrie 1989, tunelul care ar fi trebuit să asigure ieșirea lui Ceaușescu trecea pe sub Comitetul Central, Bulevardul Maghiero, Hotel Intercontinental și se conecta cu tunelurile tehnice de lângă stația de metro Universitate, dar el a ales să scape cu elicopterul. Majoritatea stațiilor de metro au fost construite astfel încât să poată fi folosite ca adăposturi antiatomice și se putea ajunge urmând traseul paralel al metroului până la Palatul Primăverii, reședința lui Ceaușescu, unde exista un bunker central de coordonare strategică. Legătura cu acest bunker era un tunel secret construit în 3 ani în anii 80 de o echipă de mineri de la Petrila. Această conexiune subterană ajungea la o amenajare de la lacul Herăstrău, unde era o șalupă rapidă pregătită să-l transporte pe Ceaușescu pe malul opus, unde îl aștepta o mașină cu destinația Clinceni, adică către aerodrom. Astfel, dacă Ceaușescu ar fi ajuns în subteranele Comitetului Central, ar fi putut ajunge rapid în orice punct de la periferia capitalei, din ce ne-a declarat arhitectul său personal, Camil Rogulski.
Haideți să vedem tunelurile, după cum am spus, din filmările de la emisiunea Top Gear. Putem vedea doar scene din cele filmate sub Palatul Parlamentului, nu din rețeaua de tuneluri care se află sub București. Drive in the network of tunnels underneath the government building. This, we feel, is not something that would be allowed in Britain. Decided to bring a bit of science to the party. That is a decibel-o-meter, and I'm going to see how loud the Ferrari is. Ready? To 75, 82. 89? 89. I saw an 89. I saw an 89. 89, yeah. Dust. It's good. It's quite dusty down there. This is our best game yet. All you need to play this game, in case you're interested at home, is a People's Palace with a tunnel underneath it. Yeah. Three supercars. supercars and a cheap app, and you're there. It turned out that all three cars were equally loud. So we abandoned the signs. Acum că am discutat toate aceste detalii interesante despre subsolul clădirii, haideți să revenim la suprafață și să vorbim despre clădirea monumentală din spatele meu. Clădirea are forma unui dreptunghi, cu latura mare orientată către partea de est, adică către Bulevardul Unirii. Corespunde prin axul său central cu mijlocul Pieței Unirii, legătura făcându-se printr-un bulevard care se numește Bulevardul Unirii. Latura mare a Parlamentului are lungimea de 275 de metri, iar lățimea este de 235 de metri. Înălțimea de 84 de metri, după cum am spus, măsurată de la sol. Suprafața sa totală este 330.000 de metri pătrați. Clădirea nu are un design anume, căci a fost făcută în funcție de ce a văzut Ceaușescu pe unde a fost. Iar toată ideea de centru civic a fost cumva inspirat din ce a văzut el în vista din Coreea de Nord. Româno-coreene. Vizita constituie o contribuție importantă la întărirea unității țărilor socialiste și a mișcării comuniste și muncitorești internaționale. O chestie interesantă care o putem spune despre această clădire este că aceasta se scufundă cu 2 mm pe an, și asta din cauza greutății, care nu este distribuită uniform datorită formei clădirii. Tot despre ea am spus că este construită ca un iceberg, după cum am spus la început, deasupra pământului având vreo 84 de metri pe partea de est a clădirii, adică unde se află fațada, iar în subteran peste 90 de metri. Numărul total al încăperilor este de 1100, dintre care jumătate sunt folosite pentru activități protocolare. Și avem în funcțiune 30 de saloane care au între 1000 de metri pătrați și 1500 de metri pătrați. 3 săli cu o suprafață cuprinsă între 1000 și 1500 de metri pătrați. 2 săli mari cu peste 2000 de metri pătrați fiecare. 2 săli de ședințe la Camera Deputaților. Una are 850 de locuri și cealaltă deasupra are 1200 de locuri. Pentru activități administrative sunt folosite și 450 de birouri. Restul sunt spații tehnice. Și după cum am menționat la început, în acest palat își mai desfășoară activitatea pe lângă Camera Deputaților, care s-a mutat aici în 1994, și Senatul, care s-a mutat în 2004, Curtea Constituțională, Consiliul Legislativ și Serviciul de Protecție și Pază. De asemenea, sunt găzduite și câteva instituții internaționale, cum ar fi sediul FBI din România și Interpol. Clădirea Parlamentului are în interiorul său 2 curți, iar rostul acestora a fost să dea posibilitatea iluminării naturale în interiorul clădirii. În fața clădirii avem Piața Constituției, ca și partea centrului civic. Aceasta a fost creată pentru a găzdui simultan peste 100.000 de oameni, cărora Ceaușescu să li se poate adresa de la balcon. Iar bulevardul care pornește astăzi din Piața Constituției și până în Piața Alba Iulia
adică Bulevardul Unirii, trebuia să se numească Bulevardul Victoria Socialismului și a fost proiectat să fie cu 1 metru mai lat decât Bulevardul Champs-Élysées din Paris. Haideți să vedem ce s-a întâmplat cu clădirea după 1989. La Revoluție, clădirea a fost finalizată aproape în totalitate, exterior fiind completă, dar amenajările interioare nu fuseseră finalizate. Terminarea acestora urma să mai ia încă 8 ani, până în 1997. După Revoluție, o primă idee despre care să fie soarta clădirii a fost ca aceasta să fie dărâmată, deoarece era un simbol al regimului comunist. Dar aceasta nu ar fi fost o decizie înțeleaptă, având în vedere câți bani s-au investit în ea. Și asta deoarece în 1994 se făcuse estimarea de preț numai a materialului de construcții fără costurile de muncii la peste 5 miliarde de dolari americani din banii de atunci. Și am ajuns și la răspunsul întrebării, care este legătura dintre Donald Trump și Palatul Parlamentului. Ca și fun fact, Trump a vrut să cumpere clădirea în 1994 pentru a face cel mai mare casino din lume și acesta a oferit 1,75 miliarde de dolari la vremea aceea, dar a fost refuzat de autoritățile române. Iar în schimb, chiar în 1994, după cum am spus, în clădire s-a mutat Camera Deputaților, urmând ca și Senatul să se mute în clădire 10 ani mai târziu. Iar în mod interesant, la acel moment, trupa Bon Jovi i-a dedicat melodia This House is not for sale, cinstea acestei tranzacții, și o cântă mereu în Piața Constituției atunci când vin în România să concerteze. Haideți acum să mergem să vizităm Senatul. Instituția s-a mutat în clădire în anul 2004, iar intrarea în camerele acestuia dinspre Palatul Parlamentului se face dinspre strada Calea 13 septembrie. După ce trecem de control de securitate, care este similar cu cel de la aeroport, ne întâmpină monumentalul hol de onoare. Rolul lui este de a contribui la realizarea unor primiri cât mai fastoase ale unor înalte personalități din străinătate sau și din societatea românească. Șefii de stat și alte înalte personalități sunt primiți la intrare în acest hol, iar ajungerea lor la primul etaj se face cu un lift special, silențios, confortabil și luxos. Mersul pe treptele scărilor ca să ajung la etaj ar fi mai dificil pentru personalitățile mai în vârstă, dar un edificiu atât de important fără o scară monumentală este de neconceput. Din acest hol pornește și Galeria de Onoare, pe care ne vom întoarce la finalul turului. Holul constituie un spațiu multifuncțional. Din el se pătrunde în câteva saloane situate de aceeași parte, în uși mari confecționate din metal, lemn de esență tare și cu geamuri de cristal. Galeria dispune de coloane, oglinzi de ipso și chenare decorative în relief, cu elemente inspirate din arhitectura veche bisericească sau românească, făcute din marmură sau lemn. Aceste colonade au fost, de exemplu, inspirate din cele de la Mănăstirea Văcărești, care a fost demolată de regimul comunist. Pardoseala este realizată din plăci de marmură roșie și albă, într-un desen geometric care atrage privirile prin nuanțarea culorilor. Un detaliu interesant este faptul că acest mozaic este similar cu modelul reprezentat în plafon, care în schimb este făcut în relief. De asemenea, remarcăm acest candelabru care are o structură în câteva trepte, în formă de con cu vârful în jos. Ca și celelalte candelabre din clădire, este realizat din mii de mici bucăți de cristal. Legat de acestea, sunt peste 30.000 de candelabre de cristal în clădire, ceea ce înseamnă 2500 de tone de cristal. Pentru ele, Ceaușescu a primit o ofertă din Cehoslovacia pentru a le face din cristal de Boemia. Dar pentru că el și-a dorit ca totul să fie românesc, a ordonat înființarea unei fabrici pentru aceasta la Mediaș. În holul de onoare, atenția ne este atrasă, cum am spus, de imensa scară de beton
placată cu marmură care face legătura între parter și primul etaj și îi se spune scara monumentală. Scara a fost refăcută de 3 ori pentru că Ceaușescu venea personal să o vadă și dacă nu-i plăcea, o dărâmau și o luau de la capăt. Admirăm și modelul de pe plafon. Haideți să urcăm la primul etaj. Aici, primul care ne întâmpină este biroul președintelui Senatului. Acesta are 400 de metri pătrați și trebuia să fie birou de lucru al lui Ceaușescu. În acest birou nu s-a făcut aer condiționat sau guri de ventilație ca și cele de pe hol, pentru că Ceaușescu se temea că ar fi putut fi otrăvit astfel. Covoarele acestea imense din hol au fost făcute pe bucăți din lână la fabricările la Cisnădie și asamblate în interior. Există un total de 220.000 de metri pătrați de covoare în clădire, toate roșii. Haideți acum să vedem și sălile Senatului. Prima sală pe care o vom vedea este sala Constantin Stele. Aceasta are 500 de metri pătrați și face parte din grupul de săli și saloane în care își desfășoară activitățile Senatului, începând din anul 2008. Până în acest an a fost folosită pentru întruniri organizate de Centrul Internațional de Conferințe. Acum aici se desfășoară ședințele biroului permanent al Senatului, pentru comisiile acestuia. În interiorul ei există o masă în formă de cerc, lată de aproximativ 1 metru, cu un diametru interior de aproape 8 metri. Iar în jurul ei, de obicei, se găsesc 155 de scaune. Și în ultimul rând, un candelabru superb ca în fiecare încăpere. Sala este foarte modernă, echipată pentru ședințe de talie internațională, căci are sistem automat de traducere, așa cum este folosit și în Parlamentul European. Pereții au un lambriu de lemn de nuc sculptat manual și tapiserie de mătase. Toate materialele sunt 100% românești, la cererea lui Ceaușescu, după cum am spus. Pentru construcția acestui palat a contribuit toată industria țării și acesta este motivul pentru care a fost numit în mod informal Casa Poporului, deși titlul original era Casa Republicii. Următoarea sală pe care o vedem este sala Avram Iancu. Aceasta are formă dreptunghiulară, cu suprafață de 450 de metri pătrați și o înălțime de peste 10 metri. Face parte din grupul de săli folosite tot de Senat. După anul 2000 a avut multiple întrebuințări. La început, până în 2004, a fost la dispoziția Centrului Internațional de Conferințe, iar acum aici au loc întrevederi și ale parlamentarilor români cu delegații străine și ședințele birou permanente ale Senatului și Camerei Deputaților. Ca o paranteză, birourile permanente au rolul de a stabili proiectul ordinii de zi a ședințelor comune ale Parlamentului, pregătirea și asigurarea desfășurării în bune condiții de lucru a ședinței. Un lucru interesant despre Palatul Parlamentului este că majoritatea sălilor sale se închiriază pentru ședințe și conferințe, atât din partea instituțiilor, cât și a companiilor private. Palatul și-a închiriat spațiile pentru a găzdui ședințele Organizației Națiunilor Unite în decembrie, ședințe ale țărilor NATO, ale OSCE, timp de o săptămână, dar și nunți, baluri de absolvire, târguri de orice fel. De exemplu, această sală pe care o vedem, ne-a spus ghidul nostru că se închiriază cu 1200 de euro pe zi. Palatul face acest lucru deoarece trebuie să se autofinanțeze pentru a acoperi un cost uriaș al utilităților. Însă el se folosesc numai becuri economice și nu sunt aprinse toate în același timp, pentru că ar reprezenta un consum de 25% din producția energetică a Bucureștiului. Și un alt detaliu interesant este că s-au folosit pentru amenajările interioare ale clădirii aproximativ 1.000.000 de metri cub de marmură. Următoarea sală superbă care ne întâmpină este foaierul sălii de plen a Senatului. Acesta se află lângă sala de plen a Senatului, iar destinația inițială a fost și a rămas ca aici să se desfășoare activități cu tematici diferite, între care expoziții, sărbătorirea unor zile de interes național și popular, interviuri acordate de parlamentari, dar și pentru prezența ziariștilor și a Reporter TV. Și tot aici sunt primiți și senatorii la început de mandat. Ca
Ca o paranteză, senatorii nu au birouri aici în clădire, ci sunt 2 zile pe săptămână în sala de plen, 2 zile pe săptămână prin comisii și în rest la biroul din teritoriu. Pe perimetrul interior al foaierului se găsesc grupuri formate din câte 2 pilaștri. Între ei sunt oglinzi de ipsos, cu încadramente dreptunghiulare, ce conțin ornamente de stocatură, cu motive florale. Podeaua este formată din plăci pătrate de marmură albă, ce sunt despărțite între ele de fâșii de marmură roșie de Moneasa, late de 15 cm. În centrul foaierului, jocul geometric cu plăcile de marmură este înlocuit cu un mare cerc dublu cu raze, realizat tot din marmură albă și roșie. Tavanul cuprinde o boltă de încadramente despărțite de arce duble, ce au pe ele în relief o bogăție de motive florale. În tavan, de asemenea, admirăm luminatorul, realizat dintr-o structură metalică și de sticlă colorată. Se găsesc de asemenea și niște elipse făcute din sticlă albă. Și acum haideți să vizităm sala de plen a Senatului. Ne întâlnim o sală monumentală, situată în centrul geometric al clădirii. Sala este foarte frumos decorată, cu marmură și cu nuanțe de smarald, montată pe coloanele și pereții balcoanelor. Această culoare are o simbolistică aparte, reprezentând libertatea. În proiectul inițial din 1983, aceasta purta numele Sala Provinciilor. Aici urmau să se desfășoare lucrările Marii Adunări Naționale, din care făceau parte deputați veniți din toate părțile țării. Era prevăzut să conțină multe ornamente prin care să fie reprezentate județele țării. În anul 1990 însă a intrat în lucrări radicale de refacere, întrucât aici s-a dorit să-și desfășoare activitatea Senatul României. Ne captivează privirea această cupolă impresionantă, cu rol de luminator de lumină naturală, realizat dintr-o structură metalică și de sticlă colorată. Un lucru interesant este că unde se află astăzi cupola s-a aflat macaraua care a fost folosită pentru construcția palatului. Mai întâi s-a construit clădirea de jur împrejur, pornind în acest punct, apoi a fost scoasă macaraua, bucată cu bucată, de către elicoptere militare. Și într-un final a fost închisă această minunată cupolă. Haideți să vedem acum și celelalte lucruri interesante despre această sală. Noi ne aflăm în balconul vizitatorilor. Partea stângă a sălii este prezidiul, ocupat de președintele Senatului și de cei 2 secretari ai săi, unul de la guvernare și unul din opoziție. Deasupra prezidiului avem stema României, care este turnată din bronz masiv și cântărește doar 3 toni. La banca lungă din partea dreaptă, acolo stau reprezentanții guvernului, sunt obligați să asiste la ședințe. Iar în partea dreaptă a sălii, pe peretele opus, avem un ceas, dar nu este unul obișnuit, ci este unul atomic, ce se reglează prin satelit direct de la Greenwich Mean Time. În balconul de vis-a-vis stă presa, de acolo sunt filmate toate ședințele Senatului, iar fiecare înregistrare este pusă pe site-ul acestuia. În balconul în care stăm noi vine orice persoană care vrea să asiste la ședințe. Acea persoană depune o cerere pe site-ul Senatului cu număr de persoane și este așteptată aici. Între cele 2 balcoane se găsesc 3 mari loje pentru oficialități. Sala mai dispune de instalații electronice pentru transmisiuni TV, ecrane și panouri pentru expunerea voturilor. Există 142 de locuri, iar scaunele sunt făcute din piele naturală de Cordova. Pe perete, la exterior, se găsesc ferestre mari confecționate din lemn de nuc. Prin ele se observă cele 2 grădini interioare ale Parlamentului. Aici vedem lista cu președinții Senatului, începând cu perioada antebelică până la perioada comunistă și apoi după 1990. Și de asemenea și lista cu structura actuală a Senatului. Fiecare senator are locul său alocat în cadrul grupului parlamentar în care face parte. Iar ultima sală pe care o vom vedea este una care nu a fost inclusă în tur, dar totuși o voi prezenta. Se numește Salonul Alb și este una dintre cele mai cochete spații protocolare ce aparțin Senatului. Prin mobilierul vopsit în alb, ca și prin lambriurile de marmură albă existentă, este din atmosfera de sobrietate caracteristică unei asemenea instituții și exprimă o stare de mai multă apropiere și comunicare. Până în 2007 a fost folosită ca și parte din Clubul Parlamentarilor. Sper că v-a plăcut turul de la Senat. Haideți să vedem și Camera Deputaților. Scrieți-mi în comentarii care sală v-a plăcut cel mai mult.
Și acum la Camera Deputaților. Accesul se face prin Galeria de Onoare, unde ne întâmpină busturile personalităților din istoria României, cum ar fi Nicolae Bălcescu, Mihai Viteazu, Alexandru Ioan Cuza și Ștefan cel Mare. Tot aici remarcăm și această tapiserie superbă cu intrarea lui Mihai Viteazu în Alba Iulia. Prima sală vizitată este sala Cea Rosetti. Aceasta găzduiește cel mai greu candelabru din clădire, o greutate de 5 tone. Un lucru interesant este modul cum se realizează curățarea acestuia, care, din spusele ghidului nostru, este realizat de angajați care intră efectiv în structura sa. Inițial, sala a fost concepută ca un teatru destinat demnitarilor primiți de Nicolae Ceaușescu. Astăzi este una dintre săli disponibile pentru închiriere, fiind utilizate pentru conferințe organizate de companii sau instituții. Și mergem pe holul superb ale Palatului, în zona Camerei Deputaților. Remarcăm aici expoziția de costume populare. Și tot aici sunt și spații destinate pentru presă. Aici ne aflăm la parterul Palatului și următoarea sală pe care o vom vizita este sala Nicolae Iorga. Este foarte frumoasă datorită modului în care s-a realizat întregul finisaj. Pereții sunt ornamentați cu multe coloane confecționate din lemn de stejar maro și negru, iar între ele remarcăm aceste spații realizate din ipsos, destinate montării unor lucrări de artă. Aceasta este utilizată pentru ședințe sau conferințe internaționale, căci, după cum putem vedea, are 9 cabine pentru traducători în timp real. Următoarea sală pe care o vedem este sala Nicolae Bălcescu, de asemenea una care poate găzdui ședințe și conferințe. Ne atrage atenția plafonul superb decorat și nelipsitul candelabru de cristal. Și de asemenea colonale realizate din marmură roz. Aici am ajuns în dreptul intrării oficiale din Parlament. Aici se află cele 2 scări pe care Nicolae și Elena Ceaușescu ar fi trebuit să coboare simultan, întâlnindu-se la mijloc, și să-i întâmpine sau să fie întâmpinați de mulțime, de delegați. Acest punct este perfect aliniat cu Bulevardul Unirii, deci corespunde intrării care se află fix în mijlocul clădirii, deasupra terasei din dreptul Bulevardului Unirii. La etaj se regăsește balconul care ne oferă vederea spectaculoasă asupra acestui bulevard, dar în prezent este închis pentru renovare. Pe hol, în drum spre sălile mai mici, există spații destinate portretelor. Acestea trebuia să găzduiască tablouri ale personalităților comuniste, precum Lenin și Marx, însă nu au fost finalizate. În schimb, în acest spațiu este prezentată o pictură inspirată de Vatican. Și asta pentru că Palatul Parlamentului a servit de-a lungul timpului și drept decor pentru unele producții cinematografice. Unul dintre ele este filmul Amen, adică Amin, care explorează relația dintre Vatican și Germania nazistă. A fost parțial filmat aici. Mercy, Holy Father, for the people of Christ. Și celălalt film de care am menționat la început, filmul de groază, este vorba de câteva scene din The Nun, Călugărița, care au fost filmate atât în Palatul Parlamentului cât și la Castelul Corvinilor. Mai departe mergem prin Galeria de Onoare. Următoarea sală pe care o vom vedea este sala Nicolae Titulescu. Aceasta este utilizată pentru primirea delegațiilor oficiale ale altor țări. Covorul roz a fost ales special, deoarece este o culoare neutră din punct de vedere politic, nefiind prezentă pe steagul niciunei țări. Mai departe, mergem la sala drepturilor omului.
unde se află toate ghișeele pentru traducători. Aceasta este realizată în stil german, asemănător cu cele de la Castelul Peleș. Era destinată întâlnirilor lui Ceaușescu și cu cei mai importanți 60 de membri ai partidului. Acesta este locul unde ar fi stat Ceaușescu, iar în spatele acestuia trebuia să fie montată o hartă mare a României. Și de asemenea, tot în spatele său, unde observăm acea crăpătură în lambriu, există o ușă secretă, pe care acesta să o poată folosi pentru a accesa unul dintre tunelurile clădirii. Mai departe mergem să vedem celele mari ale Camerei Deputaților. Este vorba de Sala Brătianu, Tache Ionescu și Sala Unirii. Prima pe care o vedem este Sala Brătianu. Aceasta este utilizată pentru recepții de stat sau private. Nu are mobilier fix, astfel încât fiecare eveniment necesită montarea unei scene, angajarea unor servicii de catering și echipe de organizare. Aceasta de asemenea reprezintă centrul geometric al clădirii, fiind situată sub sala de plen a Senatului. Draperiile au fost realizate de mănăstiri din nordul țării, precum Agapia și Văratic, din mătase cu broderii din aur și argint. Aici se organizează și târguri, revelioane, recepții oficiale și reuniuni ale miniștrilor din Uniunea Europeană. Următoarea sală este sala Tache Ionescu. Aceasta este de asemenea o sală monumentală și se remarcă printr-un tavan de inspirație persană și cu o acustică special proiectată pentru amplificarea aplauzelor destinate lui Ceaușescu. Vă mulțumesc că ați ajuns până aici. Dacă vă place proiectul meu, mă puteți susține de pe YouTube cu o mulțumire sau pe Patreon. Alăturați-vă grupului pasionați de istoria Bucureștiului. Iar ultima sală pe care o vedem este Sala Unirii. Aceasta este destinată banchetelor oficiale și în prezent găzduiește recepții, baluri universitare și târguri de evenimente. Inițial, pe pereții sălii, în dreapta și în stânga, trebuiau montate portretele lui Nicolae și Elena Ceaușescu, motiv pentru care încă se pot observa spații dedicate acestora. Această sală trebuia să fie numită Sala Banchetelor, dar a primit numele de Sala Unirii. Un detaliu special al acestei săli este lățimea ușilor, care permite intrarea simultană a doi șefi de stat, fiind gândit special pentru a evita orice fel de interpretare diplomatică legată de importanța unuia față de celălalt. Sala are dimensiuni impresionante, 54 de metri lungime, 18 metri lățime și 15 metri înălțime. Padosela și pereții sunt placați cu marmură, iar tavanul include un luminator artificial și mai multe candelabre de cristal. În plus, în tavan sunt montate 5 casete de mahon cu intarsii din lemn de cireș, realizate prin tehnică de sculptură manuală. Intarsii, adică sculptură în lemn. Un element arhitectural interesant pe care îl mai remarcăm este reprezentat de dispunerea candelabrilor și a decorațiunilor care sunt cumva în oglindă, cele din tavan cât și de pe podea, simbolizând ideea de conexiune între cer și pământ. Și acesta a fost turul de la Camera Deputaților, care de asemenea mi s-a părut spectaculos. Din păcate, sala de plen din Camera Deputaților nu este inclusă în tur și poate fi vizitată doar când este ziua porților deschise. Vă încurajez să-mi scrieți în comentarii care sală v-a plăcut cel mai mult și de ce. Pentru cei care sunt interesați să viziteze cele două camere ale Parlamentului, voi lăsa detaliile necesare în descrierea episodului. Aceasta a fost povestea noastră fascinantă despre Palatul Parlamentului, clădirea simbol a Bucureștiului, care mie mi s-a părut fascinantă. Scrieți-mi și voi în comentarii ce v-a plăcut cel mai mult. Pe curând!